Neața, doamnelor, domnilor, am ajuns la salonul Automoto 2015. Mașini, motoare, fete frumoase și, bineînțeles, cineva trebuia să strice totul. Dezgustători, băi! Cine strică, mă? Noi aducem o pată de culoare, mă! Dacă nici noi, cum să lipsim noi de aici? Scopul și durata vizitei. Păi am venit să căutăm mașini. Și tu ai venit să faci un ban, mă gândesc, nu? Nu, alo, ce ai, mă? Eu sunt pe ștachetă înaltă. Eu de Paști mă înnoiesc, mă, nu știu ce faceți voi. Asta e unitatea de măsură. Dacă mi-au mașină mică, e așa. Dacă mi-au jeep, fac mare. Oh. Ah, am înțeles voi doi, dar el... Și el e cu noi. Băi, dar n-ai bichinezul ăsta. Haide, mă, hai. Viteză umană gigă, și-a luat mașină mică, roșie ca focul, ți-ai surâtă norocul. Fata e frumoasă, dar și-a dorit ceva, inelul de logotnă, asta e părerea mea. Ne cerem scuze, de cine am oprim aici? Păi nu, asta e mașina lui Răzvan, nu de asta are? Asta e, la fel ca asta e. Da. E cam așa. Și luați una ca lui? Parcă eu aș vrea ceva mai scump, adică aș vrea la alt nivel. Eu aș vrea una mai spațioasă, știți, noi chinezii suntem mulți și să încăpem mai mulți în ea, dacă aveți. Tot peste Răzvan și tu. Păi, peste că... A murit puterea noastră sau cum, că nu înțeleg. Și tu? Eu vreau să aibă portbagajul mare, frate, că eu am mult de cărat. Rugămintea mea este să vă dați puțin la o parte, pentru că în spatele dumneavoastră se află mașina mult dorită. Este și mare, și scumpă, și încăpătoare, tehnologie de ultimă generație. Nu lăsați pe el că nu e anul lui bun. Hai, dă-te jos. Lasă-mă, că eu sunt. Ne cerem scuze, ia uite-mă, hai. Eu sunt, nu tu. Ia zi, chinezule. Păi cum, mă? Ia uite, parcă e făcut apă. Bă, dă-te, mă, jos. Tu nu vezi că nu... Bă, piticule, tu nu vezi că n-a ajuns la pedale, mă? Da, adevărul e că n-a... Asta e pentru mine, mă. Da. Și s-a făcut lumină! Și muzica, ai și muzica? Ia, ciao! Să trăiți începător pentru bicicletă. Auzi, mă, voi vreți să-mi furați bicicleta, a? S-a prins, mă. Așa. Și bicicletele de tipul ăsta sunt pentru ăștia cu care au înghițit boilerul. Ce scuze, un banc cu bicicletă. Eram sigur. Un ardelean. Asta e. Deci lasă bicicleta asta electrică, prototip, că e prototip. O lasă în Piața Victoriei, sprijinită de gardul de la Palatul Victoriei. Și vine jandarmul ăla. Băi, tataie, nu poți să lași bicicleta aici. Aici sunt miniștri, sunt parlamentari. No, nu-i bai, că i-am pus lanțuche la cât atât de mare. Știi ce a spus el când te-a văzut? În sfârșit mi-a găsit nevastă. Serios, vai, ce ghinion. Vai, săracul de tine, smăritată. Așa, la prima vedere, cam ce le-ai recomandat? Ce li s-ar potrivi? Așa, o să începem cu el. Uite, de exemplu, Duesenberg-ul ăsta de aici din spate, pe care îl vedeți voi, este an de fabricație 1930. Și vorba aia, dacă Al Capone a putut să conducă mașina asta, tu de ce nu mai putea? E același an de fabricație ca lui. Na, nu e chiar așa înaltă. Dacă mă ridic și pe vârf. Toată lumea zice treaba asta. Nu e chiar. Nu. E mult mai bine. Altceva. Altceva. Da, asta da, într-adevăr. Ce mor dușmanii mei, ca femei de femei. Am o casă așa de mare și mașina cea mai tare. Și ce vor dușmanii mei, ca bani și femei. Am o casă așa de mare și mașina cea mai tare. Și ce vor dușmanii mei, ca bani și femei. Băi, vă rog eu frumos, îmi cer scuze pentru ei. Sper că nu te-au supărat, nu? Nu, absolut deloc. Am zis că cel care reușește să intre în această frumoasă mașină, eu, o să iasă la un suc cu mine. Eu reușesc, crede-mă. Nu, hai să lăsăm pe primul. Crede-mă pe cuvânt că sunt în cel mai în măsură. Ia să te văd eu cu mine. Ia să vezi. Dar ți-ai dorit să ieși? Hai. Ia zi, mă. Mai mă vezi, mă? Bă, ai intrat, dar nu suficient. Mai încearcă. Hai că încerc. Acum mă vezi? Tot te văd, mai să renunțăm, că nu o să intri. Nu renunți, ce-i ruptul capului. Hai, mai încearcă. Nu, mă, nu, nu.
Băi, nu lăsați-mă în pace. Bă, stricăm mașina, stricăm mașina. Băi, te rog eu frumos. Hai, mă, ia așa, bă. Hai. Dă-te, bă, că eu am loc, bă. Bravo, mă, bravo, eh? Ce zici? Ce zici? Ce să zic? E ok. E ok, dar n-am loc suficient în dreapta, deci... Cum, mamă, că merg eu mai așa? Tu nu te bagi, nu? Bă, eu sunt cam ocupat în weekend, dar dacă insisti, eu încerc. Eu... O să încerci și tu, ha. Ce să încerce, mă, nu încearcă nimic, mă, gata, eu nu mai am cum să ies de aici. Ca tornată îmi vine. Ca tornată îmi vine. Ce o zice ea acum, dacă vrea să iasă? E ok, ne vedem duminică la un suc. Cum să te vezi cu ăsta, ți ajunge până la buric, pe da, bune? Da, da, intra primul în mașină, cum trebuie. Ce ce se iasă cu copii? Bravo, mă, felicitări, hai să iei o duminică frumoasă. Mulțumim, mulțumim. Hai, Veronica.